copii. Vrei să te cunoști mai bine, să-ți stăpânești emoțiile și să vorbești degajat în fața unui public? Atunci Școala de Arte Corifeu este soluția. Am dorit acum 3 ani cu gândul de a împărtăși din ceea ce am eu, de a împărtăși afară, de a împărtăși copiilor, de a împărtăși celor care vin la cursurile noastre de teatru. M-am gândit că e o oportunitate foarte mare să-mi iau colegele, prietenele mele cele mai bune și să plecăm așa la un drum pe care nu știam exact ce o să găsim. Dar se pare că după 3 ani de zile am găsit extraordinar de multe, în primul rând în noi, pentru că lucrând cu ei ne-am descoperit, eu cel puțin m-am descoperit foarte, foarte, foarte mult pe mine prin ei. Prin ei nu înseamnă neapărat copiii, prin ei înseamnă și grupele de adulți și grupele cu care noi lucrăm. Ce facem noi pe la firme, training-uri sau toate evenimentele la care participăm și la care suntem invitate. Eu predau actorie de 10 ani și predam în provincie. Și un puștulică, era în clasa 4-a când am făcut cu el prima dată cursurile, puștulică a crescut și anul acesta a luat la facultatea de teatru și este actor peste 3 ani. Mai am o fetiță în clasa 9, acum la liceul de actorie de la Dinu Lipate. Tot așa, am început cu ea în clasa 2-a. Pentru mine înseamnă foarte mult când un copil pleacă pe drumul pe care am plecat și eu, practic, tot de mică fiind. Și cu ajutorul tău, iată ce rezultate au. Ce faci? Foarte bine. De cât timp vii la școala de teatru? De 3 ani. Și cum te simți? Cum e după 3 ani să exersezi așa zi de zi? Este foarte frumos. Uneori este obositor pentru că trebuie să lucrăm foarte mult la scenete, doar că îmi place foarte mult să lucrez, să mă joc. Îmi place pentru că putem să ne simțim bine, nu trebuie să fim falși, putem să fim reali, nu putem să zicem adevărul, nu mă simt închisă. Mulțumesc, ați văzut, dragilor? Iată, o lecție de viață în direct de la un copil de... Câți ani ai tu? 9 ani. 9 ani. Ei, ce mai poți să spui acum? Câți ani ai, Răzvan? 12. Și în ce piesă ai jucat până acum? Păi am avut acum câteva zile un spectacol și am fost Habar N-am în aventurile lui Habar N-am și Cleant în Molière. Ce rol ți-a plăcut cel mai mult? Păi Habar N-am, pentru că am avut mai mult și a fost mai greu. Toată lumea spune că este foarte dificil. Este mai ușor decât se crede. De ce spui asta? Pentru că ei sunt curați, spre deosebire de noi, pentru că uităm să fim copii. Ei se aruncă în joc. Și la prima vedere, da, pare greu. Pare greu pentru că tu, ca și profesor, ai dubii. Dacă nu se poate. Fetele au avut niște roluri foarte, foarte dificile, așa cum a spus și colega mea. Au jucat Molière, am avut momente critice în care credeam că nu o să ajungem la liman, dar spectacolul a fost un succes. Iar efectiv ei se aruncă în joc. Ei n-au masca aceea a societății pe care noi tot o afișăm. Ea e Briana, colega mea. Ei, de fapt, nu e colega mea, e aici la cursul de teatru, am găsit și e tare frumoșică și mi-a plăcut de ea, așa că vreau să văd ce face. Bună, Briana! Bună! De cât timp te-ai apucat așa să iei lecții serioase de actorie? De 3 ani. Ai ceva, 3 ani experiență și cum e după 3 ani? Păi îmi place aici. Am descoperit foarte multe lucruri pe care nu le știam. Cum ar fi? Ia, dă-ne un exemplu. Păi am învățat că pe scenă nu trebuie să te blochezi, să zici stai, stop, ce... Și
pur și simplu să-ți dai drumul. Dacă nu mai știi, asta e. Cum stau lucrurile de fapt aici la Corifeu? Dar zi pe bune. Pe bune, pe foarte bune. Da. Aici este o distracție, e super. De zile mari. Ne jucăm, uneori mai interpretăm, iar în ultimele 2 sau 3 luni am făcut repetiții intensive și s-a văzut. Dar ce înseamnă intensiv? Înseamnă că veneam nu doar atunci când trebuia, o dată pe săptămână, mai veneam și în plus, făceam repetiții cu costume, fără costume, nu te mai băga în seamă. Și a ieșit foarte bine, pot să spun că sunt super încântată. Ne-a ieșit piesa Bolnav închipuit foarte bine. Și celor mici le-a ieșit Aventurile lui Habar N-am. A ieșit mai bine. Ce ai spus? A ieșit mai bine Aventurile lui Habar N-am. Greșit, a ieșit mai bine Molière. Că n-a fost ea, că n-a fost ea, da. Aha. Păi Da. de asta nu și mai rău, habar n-am. Ce? Erai tu acolo, te Am prostea. zis de tine, liniștește-te. Minți. Ești ca în piesă. Ești mincinos, habar n-am mincinosul. Lăudărosul. Da, copiii se duc